dragii mei, mulțumesc artiștilor prezenți. Vă mulțumesc vouă pentru că știu că vă uitați aici pe Antena Stars la toate emisiunile noastre. Vă doresc să aveți sărbători liniștite, fericite cu toți cei dragi acasă. Mulțumesc de asemenea cofetărilor Claus, Decor Arab, Hanul Vlăsia, Handi și Basim de la Masaya Decoration. Și vă mulțumesc vouă pentru că știu că mă iubiți, că vă uitați la emisiunea mea și că vă uitați în general la toate programele noastre. Știu că și la anul o să mă iubiți și mai tare, iar eu o să am ratingul și mai mare! Mulțumesc, dragi artiști, pentru că fără voi emisiunea mea n-ar exista și n-am putea să îi bucurăm pe cei de acasă. Mulțumesc și Denisei Biță pentru că mă suportă, la fel ca și colegilor din regie. Mulți dintre cei de aici îmi sunt prieteni, așadar, dragii mei, să aveți cu toții un Crăciun fericit! Crăciun fericit! La revedere! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you. No niin, heipä hei, minähän tykkään tästä Antena Starsista. Televiziunea preferată a lui Moș Crăciun, Antena